Așa, da, dragilor, din nou suntem împreună și ne dorim ca și altă dată, Măriuca, să facem o lecție frumoasă, interesante. Bun găsit la întâlnirea cu Prof Online, nu așa cum începeam de fiecare dată lecția. Și Doamne ajută să reușim să fie cu adevărat o lecție frumoasă. În clipa în care ne propunem asta, ține minte ce spun, este și un moment de angajament și este starea aceea prin care noi amândoi, Măriuca, comunicăm și ne mobilizăm să putem reuși așa, cum spuneam, o lecție interesantă. Nu mai știu ce ți-am dat, n-am șters taba, dar încerc să-mi aduc acum aminte. Anume, cred că a fost una dintre acestea. Cum pe 23 pe 8 să-l treci sub formă de număr, el este fracție ordinară, nu așa? Da. Să-l treci în fracții, să zicem, decimală sau număr decimal și invers. Având exprimat un număr, cum se cheamă ăsta? Număr decimal periodic simplu, deci e decimal, că e cu virgulă, nu-i fracție, e periodic, pentru că vedem că avem un grup de cifre de după virgulă imediat, care se repetă, e vorba de 58, și să găsești fracția care să te conducă la acest număr decimal. Adică să vedem care este fracția din care provine acest număr decimal. Spune-mi cum ai încercat, cum ai gândit, că data trecută am lăsat acestea fără să mai insistăm în discuții. Am făcut partea cu tema cu 23 pe 8, dar n-am știut cum să fac. Pe ăsta, da? 7,58 să-l faci sub formă de fracții, da? Deci, 23 împărțit la 8, cât ți-a dat? 23 la 8 mi-a dat 2,875. Deci 23 supra 8 ți-a dat la împărțit 2,875. 2,875. Deci ai făcut împărțirea efectiv până când s-a terminat împărțirea. Ți s-a terminat la ordinul miimilor, da? Văd că nu au apărut aici 3 decimale. Deci zecimi, sutimi, miimi. 875 de miimi. Adică dintr-o mie de miimi, cât ar fi fost întregul, tu ai luat 875 aici. Dacă ar fi fost 24, 24 împărțit la 8 ar fi fost 3, nu? 3 euro fac 24. Ar fi dat 3 întregi. Dar așa, numai 2 întregi și 875 de miimi s-ar apropia de ce următorul întreg. Nu? De aceea nu s-a atins exact întregul următor, unitatea de măsură a treia, din cauza că avem mai 23. De acord, pare corect ce e făcut aici și ca să ne convingem ar trebui să iei pe acesta și să-l aduci înapoi. Deci dacă l-ai pe 2,875, cum s-a scrie el sub formă de fracție? 2875 supra 1000. 2875 supra 1000. Este aceasta o fracție reductibilă, nu? Deci simplificabilă. Da. Și dacă te apuci să simplifici, ia să vedem dacă ajungem la 23 pe 8. Atunci ar fi clar lucrarea ta, nu? Justificată ca din punct de vedere al calității. Prin cât simplificăm? Prin 5. Prin 5, da. Și face cât? 575. Deci în 28 de 5 ori, 5 ori 5, 25, 37, 5 ori 7, 7 ori 5, 35, și 25, 575, ai zis bine, supra 5 în 10, 2, 200. Așa. Merge din nou prin 5. Spune-mi, te rog. 115.
115, bine, supra 5 în 4, 20 de 4 ori, 4 ori 5 și 20, adică 40, nu? Da. Și mai mergem încă o dată prin 5 și spunem cât vine acum. 23. Deci vine 23 supra 8. Și iată că e adevărat, 23 pe 8 l-ai dus în formă de număr decimal, nu? Făcând împărțirea. Și acum ai dovedit, te-ai întors înapoi și iată cum l-ai scris în formă de fracție și aducându-o la o fracție ireductibilă, ajungi la 23 pe 8 la care ai plecat. Ai plecat la 23 pe 8 și ai ajuns acolo. Acum e foarte limpede, că ai gândit foarte, foarte bine. Cred că ai avut greutăți la cel de-al doilea exercițiu, așa e? Da. Hai să vedem împreună cum am încercat. Cam care ar fi ideea? Să găsim o... Noi să ne amintim că am făcut un prim exercițiu, n-am insistat noi foarte mult în calcule, parcă l-am făcut pe ăsta oare, l-am făcut pe ăsta pe 7 pe 12? Da, l-am făcut. Cum am zis că 7 pe 12, 7 pe 12, este egal cu, făcând împărțirea efectiv, ne-a dat 0,58 și 3 în perioadă, da? Da. Și egal mai departe cu? Ăsta pare foarte ciudat, că nu are numai... Nu are numai un grup. E chiar mixt. Vezi, dacă 3 ar fi fost imediat după virgulă, am fi zis 3 pe 9, că am stabilit noi așa, parcă, nu? Că 1 pe 3, care înseamnă 0,3, se scrie ca fiind 3 pe 9, adică scrie cifra asta care e în grupul cifră care se repetă, supra atâția de al din nouă, câte cifre sunt aici. Să mai amintești, nu? Deci dacă ar fi fost așa, dacă am fi avut 23 împărțit la 8, cât l-am și făcut parcă mai devreme, aș vrea să vedem 23 împărțit la 3. Cât ar face oare? Ia să încercăm asta. Hai să ne ocupăm. Mi se pare foarte grea. Chiar foarte grea asta. Nu mă duce mintea în momentul de față. Cum să-l scriu? Și de aceea mai las deoparte să ne mai gândim. Să mai vedem ce ne vine în minte. Dar am să iau de la varianta aceea când grupul de cifre începe exact, de se repetă exact după virgulă. Și noi am parcă am luat așa că 1 pe 3, hai să ne amintim din nou, este egal cu 0,3 în perioadă. Ții minte că dacă facem împărțirea vine 3, vine 10 împărțit la 3, de 3 ori, iar 10 împărțit la 3. Și el, fiindcă 1 pe 3 este același lucru cu 3 pe 9, dacă amplificăm numărătorul și cumitorul, 3 pe 9, și de aici ideea că scriem cifra, dacă e una singură, cum e cazul nostru, supra atâția de al din 9, câte cifre sunt în grup. Aici e un singur 9, 3 pe 9. Am făcut noi observația asta și ne-a plăcut. Dar hai să mai insistăm. Să zicem că luăm pe 20,
2 supra 3. Cât facem, Orica? Hai să vedem. Dacă facem împărțirea, merge de câte ori? De 7 ori, nu? 7. 7 ori 3, 21. Avem 11. Rămâne 1, nu? Din 22 da. Scăzim pe 1. Fiindcă nu mai avem de coborât cifre, punem virgula. Și punem un 0 și vine 3 în 10. 30 în 7. 3 în 10. Nu. Da. Trei. De trei ori, că trei ori trei fac 9. Rămâne 1 la scădere. Da, lup. Deci 3, virgulă paranteză 3. 7, virgulă paranteză 3. Da? Deci 3 se repetă și atunci este așa. Dar asta înseamnă că este egal cu 7 întregi, nu? Aici e 7 întregi, plus 0,3 în perioadă. Așa se desfășoară în cele două părți. Deci partea întreagă, 7, și 0,3. Și egal cu 7 întregi, plus 0,3 după ceea ce am constatat, 0,3 în perioadă, să scrie ca fiind 1 pe 3. Sau să scrie 3 pe 9. Plus 3 pe 9. Adică grupul de cifre care se repetă, 3-ul, și îndată grupul, după atâția de din nou, câte cifre sunt în grupul de se repetă. Un singur 9. Și că este așa, ia să vedem dacă e adevărat. Aici ar trebui să ne închipăm că numitorul este 1 și să adunăm cele două fracții. Cum se adună două fracții? Trebuie adus la același numitor. Nu trebuie să avem același numitor. Numitorul între 9 și 1 care este? Adică e vorba de numărul care se împarte exact și la 1 și la 9. 9. Că 9 se împarte la 1 și 9 se împarte la 9. Da? Deci când aducem două sau mai multe fracții, noi am vorbit asta. Era vorba să luăm deoparte, să descompunem, să aflăm cel mai mic multiplu comun și toată povestea aceea. Dar acum e foarte simplu de data asta, că una dintre ele are pe 1 și cealaltă pe 9, deci 9 este numărul respectiv. Și atunci 9 împărțit la 1, ca să vedem cât amplificăm, 9 împărțit la 1 cât vine? 9 împărțit la 1, 9. 9. Și 9 împărțit la 9? 1. Și atunci se pune egal mai departe numitorul comun 9 și numitorul comun, da? Celor două fracții. Și acum am mulțit 7 ori 9. 63. 63. Plus 3. Plus 3. 66. Este? 66 supra 9. 66 supra 9, care nu-i ireductibilă. Ea prin cât s-ar putea simplifica? Fracția asta. 3. Prin 3. Da. Și ar fi egal mai departe cu? Douăzeci și doi supra trei. 22
supra 3. Și este exact, nu? De la ea am plecat, am făcut împărțirea, am tradus ce înseamnă 7 în 3 și partea decimală 0,3 în perioadă. Cum se transformă această parte decimală în fracție 3 pe 9 și de acum am intrat în terenul cum adunăm două fracții și am constatat că am ajuns la fracția de la care am pornit. Deci este interesant cum închidem cercul, nu? Plecăm de la ea, ne ducem pe teritoriul numerelor decimale, deci cu virgulă, ne întoarcem înapoi și ajungem la ea și am făcut dus-întors, practic, nu? Toată povestea asta. Hai să vedem o situație, hai să vedem acum 7 întregi și 13 în perioadă. De unde provine? Care este fracția care să ne ducă la 7 întregi și 13 în perioadă acum? Deci perioada e formată din două cifre. Cine este fracția aceea? Este periodică mixtă, pardon, nu mixtă, este periodică simplă, fiindcă grupul de cifre începe exact după virgulă. Hai să vedem, este 7 întregi, nu? Plus cât vorbește tu? Plus. Hai, cum a fost mai înainte. Plus 0,3, acum 0, cât? Deci de partea întreagă, 7, și plus partea decimală, 0, mare întregi, 0,13 în perioadă. Și egal cu? Egal cu 7 întregi, plus. Ei, cum să scrim pe acest periodic simplu? Când a fost cu o singură cifră, cu 3, am spus 3 pe 9, dar acum e cu două cifre. Deci le scriem pe aceste două 13. Grupul de cifre al perioadei supra cât de 9? Pe cât de 9? Câte cifre are în perioadă? Câte cifre are perioada? Două. Supra 2 de 9. Supra 99. Deci când a avut o singură cifră, am pus o singură 9. Acum punem 2 de 9. Și că noi căutăm fracția aceea să vedem dacă o descoperim și dacă ea este în stare să ne facă lucrarea de care am vorbit, să se împarte și să ne dea 7,13. Nu mai știu. Data trecută am plecat. Am știut-o. Acum o căutăm și o vedem dacă este bună. Ce facem acum? Trebuie să adunăm. Cât e numitorul 7? 1. Și atunci care este? 99. Deci la 99 este multiplu comun. Împărțit la 1, deci aici amplificăm cu cât? Cu? 99. Și din coace cu? Cu 1. Nu, cu 1, sigur că da. Și punem numitorul comun 99. Hai, vorbește de acum, vorbește tu. 99 ori 7. Trebuie să fac calculul. Păi, hai să-l facem fără să mai facem pe hârtie. 7 ori 9. 7 ori 9, 6. 63. 63. 3 și 6 îl ține minte. Iar 7 ori 9. 7 ori 9, 63. Da, 63 și cu 6. Știi că ne mai lăsă 6. 69. 69.
Și plus cât? 1 ori 13. Da. Deci cât? 13. Și este egal cu. Ia să vedem cât ne dă. De ce ai zis 369? Hai să vedem ce am zis. 7 ori 9, 63, 60 și... Am greșit probabil, da? 7 ori 9, 63. Am pus... în loc să-l pun în față. Am pus după. 69, așa trebuia, nu? 693. Da. Așa, bine că ai intervenit, că am pus aiurea. Mă gândeam la ce trebuie să fac mai departe și am greșit. Deci 7 ori 9, 63, 7 ori 9, 63 și cu 6, 69, plus 13. Cât este calculul? 3 cu 3, 6, hai, repede așa. 1 și cu 9, 10. 1 și cu 9, 10, 7. 706 supra 99. 99. Să vedem acum dacă această fracție este ireductibilă. Trebuie să muncim la ea. Ce facem? Încercăm prin 2. Prin 2 ar merge? Nu, prin 3. Prin 3, ia să vedem, merge? Numitorul vrea, dar numărătorul? 7 cu 6, 13. Nu. Nu vrea. Prin 5? Nu. Nu. Hai 7. Să vedem prin cine ar vrea 99. Se descompune pe 99. 99 este egal cu 9 ori 11, nu? Da. E, ne-am interesat dacă vrea prin 9 sau prin 11. Că atât ar fi posibil pentru numitor. Deci, prin cine încercăm este dirijat de el mai mic. 9 și 11. Prin 9, nu cred că 7 cu 6 fac 13, așa e? Că da. La 3 și la 9 era aceeași tehnică, suma cifrelor. Îți amintești, nu? La 11. La 11. Eu... Deci 11 în 70. De câte ori ar merge? De 11 în 70. De 4 ori. Dacă mulțim 4 ori 11, 44. Da. 6. De 6 ori. 66, da? Da. 11 ori 6, 66. Rămâne rest. 70 minus 66. 4. Coborăm pe 6. 46. 4. Acum de 4 ori. Da, dar gata. Vezi da. Că nu mai merge exact. Pe noi ne interesa să meargă exact aici, nu? Că suntem la divizibilitate. Deci se împarte exact. Rămâne restul cât? 44, 6, 2. Rămâne restul 2, deci nu se divide. Așadar, în clipa asta nu mai intrat pe discuții. Ce spunem despre fracția asta? Este ireductibilă. Ireductibilă. Și am făcut acum calculul și a dat 64 paranteză 18. Deci, tu ai spus că ai vrut să continui împărțirea, așa? Da, și mi-a dat 64. Dar nu ne mai interesează, nu te interesează împărțirea cu virgulă de data asta. Ne interesează divizibilitate. Divizibilitate înseamnă să împărți, să fac exact. Da? Pe noi ne interesa ca să împartă și numărătorul și numitorul atât prin 9 cât și prin 11, ca să mai putem simplifica fracția. Să o aducem într-o variantă cu numere mai mici. De data asta nu mai putem, nici nu merita să căutăm pe 2. Am făcut-o ca egreșițiu.
De ce nu merita să căutăm pe 2? Păi 99 nu are pe 2. Și ce să vorbim noi aici? 99 are doar 9 ori 11. Și trebuia să ne ducem deodată. Pentru ca fracția asta să fie simplificabilă, doar prin 9 sau prin 11 ar fi fost șanse, nu? Ce 2, ce 3, ce 5? Așa ca să ne amintim. Dar numai 9 și 11. Și cum prin 9 nu, prin 11 am trecut la lucru și n-am mers, înseamnă că este ireductibilă. Asta e fracția. Asta este 76 pe 99. Pe care dacă o facem, ne va da 7,13 în perioadă. Ești curios de nu mai pot. Ia să vedem dacă așa este. Deci haideți să calculăm. Să facem împărțirea, să vedem dacă așa se întâmplă. Deci 706. Împărțit la 99. Te rog, condu-mă tu. Hai, vorbește, Mariuca. Dar lucrează și tu pe caietel. Vreau să lucrezi și tu pe caietel, da? Da. 6. Deci de 6 ore. Da? Numai două pe cifre nu merge. Noi luăm pe toate 3, da? Da. Și ca 9 în 70, ca 9 în 70, de, ai zis tu de 6 ore. 7 ori 9, cât aș face? 63. Parcă s-ar merge mai bine. Zic 7 mai bine. De 7 ori, da? Așa facem. 7 ori 9 vorbește. 7 ori 9, 63. Da. 3, 6 în minte. 7, 9, 63, 68. Da. 60 și cu 6, 69, nu? 9, pardon. Așa. 3. 3 din 6, 3. 9 din 10. Hai, pundu-mă. 1. 1. Nimic. Nimic. Nu mai am cifre de coborât, pun virgula la cât și adaug în 0. 0. Facem împărțirea efectiv, ca să ne interesează. Doar o dată. O dată, da. Unor, deci 99 și... 9 din 10. 14. Ce? Deci 9 din 10, 1. Nu. 9 din 12. 9 din 12 și 3, nu? Da, scriam pe care. 31 și 4. Punem 0. Un 0. Continuăm împărțirea. 3. De 3 ori, da? 3 ori 9. 3 ori 9. 3 ori 9, 27. Da. Dă-mi minte. 3 ori 9, 27 și cu 3, 3. 27 și cu 2. 27, da. 29. 29. Ce? 3. Da. 0. Deci, aici 9 din 10. Nu. Adică, ne aflăm că 1 devine 0. 1. Da. 1. Și nimic. Așa. Iar
Se repetă. Gata, se repetă. Deci 7,13. Exact așa. 7,13 pe care l-am, de la care am pornit. Deci, problema care am avut-o a fost asta, să descoperim fracția, nu? Care la împărțire să ne dea 7,13 în perioadă. Și cum am procedat? L-am descompus pe 7 în două părți, partea întreagă, adică ce este până în virgulă, 7 a fost, și plus partea fracționară, adică dincolo de virgulă. Adică 0, că dacă am luat partea întreagă, urmă 0 la partea întreagă. 0, și toate zecimalele care sunt. În felul ăsta, mi-am amintit cum se transformă periodica simplă. Având două cifre, am pus grupul de cifre, supra atâția deal din nouă, câte cifre sunt. A fost două cifre, supra 2 din 9. Dacă ar fi fost 3 cifre, aș fi spus supra 3 din 9. Dacă în grupul acesta ar fi fost 3 cifre. Dacă e o singură cifră, cum a fost mai înainte, am pus un singur 9. 3 supra 9. Și când m-am ajutat aceeași numitor, am făcut toată treaba, am obținut fracția. Iar această fracție o vreau ireductibilă, ne-am interesat prin cine s-ar putea simplifica, care ar fi divizorii comuni, și cum 99 însemna 9 ori 11, șanse pentru simplificare ar fost numai dacă și numărătorul s-ar fi simplificat prin 9 și 11. Prin 9 nu, prin 11 am făcut efectiv și nu, șansa ireductibilă. Și când ne-am apucat și am făcut împărțirea, ea este fracția. 706 pe 99, că ne conduce spre 7,13. Și așa am arătat încă o dată cum se trece de la fracția, de la numărul decimal spre fracție. Deci de la numărul decimal spre fracție, cum am trecut, care a fost tehnica. O fracție, un număr decimal mai deosebit, el este din două părți, ca orice număr decimal, parte întreagă și parte decimală, dar partea decimală este periodică. Grupul de cifre începe exact, periodică simplă, că începe exact după virgulă. Și se scrie plus partea aceasta, supra atâția de nou cât vedem aici. Ei, acum, Măriuca, aș vrea să mai luăm încă unul. Și tot așa să descoperim fracția. Dăm tu un număr decimal, periodic simplu, așa cum crezi tu, și să găsim fracția, să descoperim fracția care e exact cea, dacă am face împărțirea, care ne conduce spre numărul decimal pe care îl știm. Deci știm numărul, exprimarea sub formă decimală. Spune tu. Zero virgulă 12. 12 în perioadă, da? Da. 0,12 în perioadă. Dacă nu spui în perioadă, cu cine este egal asta? Dacă tu nu spui în perioadă, atât decât atât. Egal cu cine spui? 12 supra 10. 12 supra 100. 100, pardon. Da? 12 spre 100 pentru că ai două, nu? Atâtea zerouri, unul urmat de atâtea zero. Deci 12 spre 100. Simplificăm printr-un 2, că merge, și face cât mai departe. 6. Supra. 50. Da. Vorbește. 2. Iar prin 2. 3 supra 25. 3 supra 25. Deci asta ar fi. Dacă am împărțit pe 3 la 25, trebuie să ne dea 0,12. Dar dacă luăm 0,12 în perioadă, este o altă fracție. Nu va mai fi 3 pe 25.
Și pe ea cum mă scrim acum? Hai. Egal cu 12. Supra atâția de al din 9, câte cifre avem aici? Păi câte cifre are în partea periodică? Două. Deci supra câți de 9? 2 de 9. 2 de 9. 99. Și egal cu. Ia să vedem, mai este simplificabil asta? Prin 3. Prin 3. 4 supra 33. 4 supra 33. Dacă cineva ți-ar fi dat, Măriu, ca să se compare fracțiile, care e mai mare? Deci să se compare, ia să scriu, să se compare fracțiile. Trei pe 25 și lângă și cea de-a doua fracție, deci 3 pe 25 e una, și cea de-a doua 4 pe 33. Cum răspunzi tu dintre aceste două fracții, care e mai mare? Pot să le aduc la același nivel? La același zimi. La același numitor. Fi foarte tare. Că dacă au același numitor, cine va fi cea mai mare cu numărătorul mai mare, nu? Dacă au același numitor. Da. E foarte clar, foarte important. Deci este un lucru minunat. Deci, ca să compari două fracții, le aduci să fie cu același numitor. De aceea, trebuie să vezi între cele două, nu? Deci numitorul de la cele două fracții, adică între 25 și 33, care ar fi numitorul comun? Care ar fi? Păi cum făceam? Luam și îl descompuneam pe 25. Cum care este 5 ori 5? Adică 5 la a doua? Da. Pe 33, ca fiind cine? Dacă 11 ori 3. 11 ori 3, da. Și cel mai mic multiplu comun este... Dacă ar fi fost ceva comun, luăm cu exponentul, dintre cei comuni cu cel cu exponentul cel mai mare. Da, adică 5 la 2. Dacă ar fi fost un 5 de desubt. Da, da. Dacă ar fi fost 5 la 3, luăm pe 5 la 3. Dar da. Nu avem nimic comun. Ce observăm? Că avem numai factori necomuni. Atât 5 la 2, cât 11 și 3. Deci trebuie să-i luăm pe toți. Se iau și cei necomuni. Deci înseamnă că e 11 ori 3 ori 5 la a doua. Nu așa spun, se iau comuni și necomuni. Dintre cei comuni cu cel cu exponentul cel mai mare, iar cei necomuni neapărat pe toți. Și când ne dă aici oare? Păi 11 ori 3 știi cât face? Da. 33 ori 5 la 2. 5 la 2 este? 5 la 2 este 25. Da.
Și 25 ori, hai. Ori 33, mulțim, știi, 25 ori 33. 825. Deci spui că e 825 numitorul comun. Deci, cele două fracții vor fi așa. Eu le pun mai întâi numitorul. Aici 825 și cealaltă tot 825. Amândouă vor avea numitorul comun 825. Cu cât să amplific pe prima? Cu... Păi se împarte 825 la 25. Deci 33. Deci 33 e 3 ori 33, nu? 3 ori 33. Da. Iar dincolo este 4 ori? 2 la 5. Adică 25. 4 ori 25. Adică hai să le mai scriu încă o dată, cele două fracții arată așa. 99 supra 825 și respectiv cât? Și a doua este 100 a doua. 100 supra același numitor? Da. 825. Care este mai mare? 99 supra 825. 99 supra 825 mai mare decât 100 supra 825? Da. Păi numitorul este același. Și aici zic numai 99 și cealaltă dincolo e 100. A, nu. 100 e mai mare decât 99. A, da. Deci nu 99 e mai mare, ci e mai mică ea. Așa că voi pune semnul mai mic și cealaltă e mai mare, că doar 99 atunci când mică. Deci mai mică este 3 pe 25 față de 4 pe 33. De 4 pe 33 este mai mare. Cu alte cuvinte, dacă le-am pune pe axă, 4 pe 33 dincolo de 3 pe 25. Uneva punem pe 3 pe 25 și punem pe 4 pe 33. Cât privește forma zecimală, cred că ne-am fi dat seama de aici. Că 0,12 odată 3 pe 25, iar 0,12 odată 12 în perioadă. Ce înseamnă 0,12 în perioadă? Înseamnă 0,12, iar 12, iar 12, iar 12 și așa mai departe. Pe când 0,25... 0,12 însemna atât, fără perioadă. 0,12 însemna doar 0,12. Vezi? Din coace mai sunt cifre. Așadar, cele două numere zecimale comparate, partea întreagă e 0,0, partea la zecim 1,1, la sutim 2,2, la miim e 1, din coace 0. La zecimi de mii, e 2, nicoace 0, că zerurile acestea n-au nicio valoare. Înseamnă că foarte tare, două numere zecimale se compară așa, începând partea întreagă, partea imediat se pun așa, se așează virgulă sub virgulă și se urmărește unde apare prima dată cifra care e mai mare. Adică ne uităm cu foarte multă atenție, 1, 1, 2, 2, 1, 0, aici. S-a făcut distinția și ne oprim că 1 e mai mare decât 0. Deci când a apărut așa, aici ai și avut repede puterea să compari. Și spuneai, de unde provine, de la ce număr provine 1 acesta? De la 0,12 în perioadă. Da? Iar aici 0 provine la 0,12. În concluzie, noi nu trebuia să mai facem toată munca asta, să muncim, să găsim 3 pe 25,
și să le și pe urmă să transformăm și pe asta, 4 pe 12 pe 99, să simplificăm și să fie două fracții, să le comparăm la aceeași numitor. Putem compara și numerele sub formă decimală. Deci dacă ai de comparat două numere sub formă decimală, le așezi unul sub altul și le privești cu foarte multă grijă, începând la partea întreagă și mergi cifră de cifră, comparându-le. Și unde se produce saltul, aceea prima dată, primul salt, acolo ai și indicat numărul mai mare. De 0,12 în perioadă, e mai mare decât 0,12. De ce? Pentru că s-a produs aici, 0,12 în perioadă înseamnă 12-12 la nesfârșit. Deci încă în plus se adaugă. Iar 0,12 doar până aici. Și până sunt 0 ori care nu au influență după ce s-a terminat împărțirea. Poți să pui câte vrei tu 0 ori acolo. Hai să le vedem încă o dată care a fost, ce putem noi să reținem în toată treaba asta. Deci, au fost niște exerciții interesante în care am avut fracția dată, deci numărul acela rațional sub formă de fracție, i-am găsit forma, făcând împărțirea efectivă, forma de exprimare sub formă de decimală, deci exprimarea sub formă decimală, am tradus-o, nu rupând-o în două părți, parte întreagă și parte decimală, am scris-o, că am văzut când are o singură cifră, punem un singur nou, când are două cifre, punem doi de nou, când are trei de nouă. Și lucrând, ne-am dus exact peste fracții. Deci plecând de la ea, am ajuns la ea. Asta înseamnă că modul ăsta de a gândi cu al de nouă este corect, foarte corect. Am mai luat însă o fracție, un exercițiu, în care am vrut să fac și distinție între ce înseamnă punerea în paranteză și tu ai dat 0,12 și eu am zis fără paranteză, adică ideea era că se termină împărțirea exact după 20 male și înseamnă 12 pe 100 și înseamnă 3 pe 25 ca fracții și dacă punem 0,12 în perioadă, ea se scrie ca fiind cele două cifre ale perioadei supra 99, simplificăm, o facem ireductibilă și a apărut ideea să vedem care din cele două e mai mare. Deci noutatea este a fost aceasta, compararea a două fracții. Și compararea a două fracții, tu le-am pus una lângă alta și am visat să aibă același numitor, așa se compară două fracții. Da. Și am trecut pe tot ce înseamnă aflarea numitorului comun. Toată lucrătura aceea, toată tehnica aceea de aflarea numitorului comun. Și am văzut că 25 ori 33, că n-au nimic comun, 25 ori 33 e numitorul comun. Și am amplificat-o pe prima clar cu 33 și celălalt cu 25. Cele două fracții puse una lângă alta au același numitor și numărătorul cel mai mare dirigează. Și 100 e mai mare decât 99. Și asta îmi spune că 4 pe 33 e mai mare decât 3 pe 25, dar 4 pe 33 e 0,12 în perioadă. Iar 3 pe 25 este 0,12. Deci am vrut să spunem că puteam să ne dăm seama de acest lucru chiar de la început, dacă știam să comparăm așezându-le așa una sub alta. Deci în clipa în care ai de comparat două numere decimale, le privești cu foarte multă grijă și acolo unde se produce primul salt, acea poziția respectivă indică și numărul care e mai mare. Cu ce lucruri interesante? Deci avem așa de reținut. Cum se transformă un număr periodic simplu în fracție ordinară, cum se transformă un număr
O fracție ordinară, număr decimal, că am văzut cum. Fracție ordinară. Da, așa se zice, fracție ordinară și fracție decimală. Cealaltă. Dar așa se zice că sună ca altceva. Bine, așa este. Dacă limbajul matematic a acceptat, noi nu ne mai ducem cu mintea la altceva. Dacă nu, a acceptat... Ordinar adică în ordine, nu? Poftim? Da, în sensul acela de a face distinție între chestia, că e fracție, adică o parte din întreg, fracție. Dar ordinară, sub formă de împărțire nefăcută, asta înseamnă împărțire nefăcută, și altă cu virgulă, adică împărțire făcută, efectuată. Și cum plecând de la fracție ordinară ajunge la număr decimal și înapoi cum de la număr decimal ajungem la fracție. Deci, du-te vino, am făcut în clipa asta. Și am trecut prin foarte, foarte multe lucruri, dar a rămas această întrebare în situația în care se întâmplă ca grupul de cifre să nu se repete imediat după virgulă. Că eu ți-am dat așa ceva, parcă, nu? A fost 7 virgulă, ia uite-te tu cum era 7 virgulă. 7 virgulă în paranteză 58. Dar imediat 58-ul? După virgulă, imediat? Nu, în paranteză. Deci, grupul de cifre e 58, e după virgulă, pus în paranteză, 58-ul? E după virgulă. Așa, am înțeles. Deci e vorba de un număr decimal periodic simplu. Că ai spus tu, așa ți-am dat. Hai să vedem. Deci... Spune-mi. Dar că am trebuit să merg la masă. Păi dacă zici să ne oprim, noi ne oprim. Am atins ora aceea, s-a dus așa repede? Dar s-a dus o oră? Cât este acum? 5:55. Numai să-ți arăt asta și în 5 minute încheiem. Da? Te-ai spus tu? 7? Nu 7. 0,58 în paranteză, parcă ai zis, nu? Nu. Tu mi-ai dat 7. 7,58 așa. Da. E bine? Da. Hai, dictează tu repede. Egal cu 7 întregi plus... Plus 7. Plus... 58 supra 99. Deodată. 58 supra 99. Simplu. Și ai văzut repede. Acum, dacă mai este asta reductibil, 5 cu 8, 13, nu. E 9 ori 11, nu. Și atunci, numitorul comun este 99 și se amplifică aici cu 99 și se găsește fracție. Deci a fost foarte simplu, da? Ei, vreau să compare singură, să se compare, să se compare. Acum sau ca temă? Ca temă. Okay. Să se compare 7,58 cu 7,58 în paranteză. Și în două variante. Și fracție, și așa, cum le vedem. Deci pe 7,58 în paranteze, să le comparăm în cele două moduri și să dovedești că e mai mare, nu știu care din ele, concret, că am ajuns la fracțiile acelea, le-am comparat pe cele două fracții, am constatat care fracții mai mari și când am comparat și sub formă de decimale, tot la același răspuns am ajuns. Ne oprim aici. Când dorești tu, ne întâlnim din nou și vom continua. La revedere, dragilor! La revedere! La revedere!